Ok, dar putem să vorbim despre cadoul ăsta pentru o secundă? Dacă ai în viața ta o persoană care adoră parfumurile și rujurile și emană această energie feminină, asta va fi combinația care o va face să spună wow. Este vorba de un set de la Givenchy și, sincer, arată superb. Îmi place mult atenția la detalii, iar ambalajul este foarte elegant încât simți că ții în mână ceva special. Parfumul este cel în varianta clasică, nici prea dulce, nici prea puternic, aș zice că este echilibrat. Și piesa de rezistență este acest ruj roșu închis, intens, super elegant. Este fix nuanța aceea care îți completează machiajul fără prea mult efort. Se aplică foarte ușor, este lejer și are o textură pudrată. Eu nu sunt obișnuită să pun nuanțe așa închise, dar chiar pot spune că această culoare mă prinde foarte bine. Dacă vrei să impresionezi fără să dai greș, salvează ideea aceasta. Pentru o zi de naștere, pentru aniversare sau pur și simplu pentru că merită. Și, trust me, nu ai cum să dai fail cu un set de la Givenchy.